Salutare lume! Astăzi am să vă prezint acest aparat. Este vorba de un receiver Pioneer VSX 821. Deci aparatul ăsta este dotat cu funcțiile astea pentru iPhone, iPad, pentru Bluetooth. Are aici un sistem de atenuare zgomot, are intrări pe HDMI, volumul este digital. Selectorul este prin potențiometru, se simte așa că are o bilă înăuntru, are ieșiri pentru căști, are ajustare pe microfon, de exemplu când puneți toate boxele puteți să-i faceți calibrarea pe baza microfonului și a softului pe care îl are el înăuntru. Aici se conectează adaptorul pentru iPhone, uitați aici, deci e o generație mai veche, cred că undeva de prin 2010, deoarece este prevăzut cu conectica asta pentru iPhone 4, care vine conectat aici la portul USB 5V 2,1A și intrările RCA. Dispozitivul este funcțional, doar că din păcate nu pot să folosesc modul Bluetooth și am să vă spun și de ce. Pentru a putea folosi modul Bluetooth este nevoie de un dispozitiv care se conectează aici în portul ăsta. Probabil că producătorul a conceput o astfel de conexiune pentru în cazul în care voi pierdeți adaptorul ăsta să îl puteți înlocui. Așa, aici are intrările pentru HDMI, uitați, are un singur HDMI out, deci se poate conecta numai un singur monitor. Are intrare optică, aici mai are un punct de conectare tot pentru partea digitală. Pe aici cred că se poate resofta aparatul, văd că nu scrie nimic în zona asta. Aici are intrările, deci vine cu mai multe intrări, are subwoofer preamplificat. Mă uit la aparat totuși că nu are ieșiri separată pentru subwoofer amplificat. Are pre-out, aici se poate conecta un amplificator în continuare. Aici are unitatea radio. Aici sunt ieșirile, deci are front A și B, deci are ieșiri front, aici e A-ul și aici e B-ul. Așa, are ieșiri surround și centru, deci până la urmă este un amplificator 5.1, uitați și impedanța de lucru. Aici este consumul de curent și tensiunea de lucru, uitați, deci are un consum destul de mare. Se pare că dispozitivul nu se conectează la împământare. Așa, acum am să-l disfac și am să-i dau capacul jos. La prima vedere se vede că are 3 șuruburi pe o parte și 3 pe cealaltă. Iar mai are aici în spate, are șuruburile astea de sus, are 4 șuruburi. Așa, deci acum am să-l disfac. Acum i-am dat capacul jos, vedeți și voi. Deci la prima vedere, așa ca să mă uit, radiatorul ăsta este mititel. Așa, deci nu este chiar unul foarte mare. Aici tranzistorii final se văd, deci acum nu știu dacă sunt tranzistori Darlington sau ăstea, dar după circuitele astea de aici, deci se vede că e făcută pe tranzistori. Totuși mă uit pe placă și văd că tranzistorii prefinal lipsesc, ceea ce înseamnă că tranzistorii ăștia sunt de tip Darlington. Uitați ce are în capsulă, deci cam așa arată. Deci aici este datasheet-ul. Așa, aici arată și complementarul care este acolo pe placă. Uitați tensiunea de lucru. Asta e tensiunea maximă la care poate el să lucreze. Oricum tensiunea de alimentare este mult mai mică. Puterea, uitați aici până în 100 de W. Deci are undeva la 10 amperi. Deci ea nu poate să funcționeze bine în 4 ohmi. Dacă ar fi fost pe 15 ampere, atunci ar fi funcționat bine și în 4 ohmi. Aici pe placă văd că puntea de redresare este fixată pe radiator. Condensatorii de filtraj sunt pe 63 de volți, 6800 de microfarați. Transformatorul este unul mărișor, ca să spun așa. Asta e placa de DSP aici. Vedeți, are toate porturile de la
HDMI. Are și partea de conversie. Se vede că are protecții pe releu. Aici partea de standby. Uitați de la ce firmă sunt condensatorii. La firma asta. Are stabilizatoare de tensiune de la Kia. Aici mai are un chip de memorie. Bănuiesc că asta e memoria aparatului unde are stocată informația și toate cele. Uitați și bordul. Aici în partea de jos pare că mai are un modul. Uitați, deci se vede aici integratul ăsta. Aici este chipul pentru display, partea de conversie. Așa, acum am să-l suflu de praf. L-am suflat de praf acum, deci piesele se văd mult mai bine. Uitați aici, să vedeți ce integrate are pe placă. Cam astea sunt. M-am uitat pe înăuntru și am văzut că totul este în regulă, nu pare nimic în neregulă din punct de vedere vizual. Deci așa, deci nu e nimic în neregulă, m-am uitat pe înăuntru. Acum am să-l bag în priză. Și acum l-am băgat în priză. Deci are modul demo activat. Așa, de aici pot să selectez intrările. Uitați și voi. Deci uitați și voi asta. Deci acum am dat selectorul pe modul adapter. Deci eu acum trebuia să am adaptorul ăla pentru Bluetooth, ceea ce nu l-am. Deci funcția asta este... Deci pur și simplu funcția asta nu există fără acel adaptor. Funcția asta pentru iPhone mi se pare inutilă. Cel puțin acum în perioada asta, când acum să folosesc alte adaptoare și nu felul ăsta, deci adaptoarele astea nici nu se mai folosesc. Acum cele mai folosite sunt astea cu Bluetooth. Uitați aici alte funcții care scrie pe el. Acum am să fac o măsurătoare să văd cam cu ce tensiune se alimentează etajul final. Deci am pus o tastă aici pe puntea redresoare, uitați și voi, pe minus, deci pe o singură ramură, uitați, are 53 de volți, deci ar veni undeva un plus minus 53 de volți. Uitați ce tensiune pe rețea, deci 222 de volți. Totuși la tensiunea asta de alimentare, condensatorii de filtrare sunt pe 63 de volți, deci n-ar trebui să existe probleme pe partea de filtraj, pentru că condensatorii sunt suficienți de mari. Doar știți și voi că în amplificatoarele vintage tot așa se puneau, adică dacă tensiunea era de 2 ori 55 de volți, condensatorii erau pe 59 de volți sau pe 63, de obicei așa se găseau. Condensatori care nu aveau nicio problemă, deci nici ăștia n-ar trebui să aibă nicio problemă, dar am să fac proba. Acum am să conectez osciloscopul. Acum am conectat generatorul de semnal la intrare, uitați, deci acum folosesc intrarea asta și din cauza că aparatul este reglat ca toate intrările să funcționeze pe HDMI, deci neavând telecomanda a trebuit să folosesc intrările astea din față. Am conectat rezistența de sarcină, 4 ohmi, așa, osciloscopul pe rezistență, am conectat pe un singur canal, așa, am reglat osciloscopul, acum am să-i dau drumul, uitați, deja a apărut frecvența, acum am să ridic volumul din amplificare.
Deci cam asta e puterea lui, curată să spun așa. Da, și voi 23 de volți RMS. Așa. Acum l-am dat înapoi încet. Rezistența e călduță. Transformatorul încă n-are nimic. Radiatorul frige foarte tare. Așa, deci oricum genul ăsta de amplificator nu este făcut să lucreze în continuu la o astfel de sarcină de 4 ohmi. Așa, deci pe amplificator și scrie că impedanța minimă este de 6 ohmi. Deci numai rezistența asta o am. Deci am făcut proba pe toate canalele și toate canalele sunt funcționale. Deci oricum nu-i făcut să funcționeze pe o boxă de 4 ohmi, deci minimul ar fi de 6. Am măsurat aici stabilizatoarele astea de tensiune pe 12 volți și am observat că tensiunea este prezentă. Am verificat iar tensiunea pe aici, am mai măsurat. M-am uitat și la partea asta de intrare pentru USB. Am băgat aici la mufa USB, uitați, am băgat un mouse. Deci în momentul când bag mouse-ul tinde să aprindă LED-ul și pe urmă să stinge. Ce mi se pare că portul ăsta USB funcționează numai pentru adaptorul ăsta care se conectează la iPhone. Deci dacă vreți să vă faceți stick-uri cu muzică, e posibil să nu funcționeze. Acum eu am încercat un stick cu muzică pe care l-am testat pe un castofon auto de mașină și am observat că nu funcționează. Deci nu vrea să-l citească din niciun fel. Așa că în momentul când achiziționați un receiver din asta cu stick și cu mai multe chestii, să fiți atenți la port, că e posibil să nu funcționeze stick-ul, dar asta numai la versiunile astea mai vechi. E posibil să fie vreo versiune de prin 2010, oricum a fost fabricat când s-a lansat și iPhone 4. Deci, așa, părerea mea e că acest receiver este făcut cu niște piese de calitate medie. Să spun așa, nu este nimic deosebit de el. Deci, na, cam ăsta e. Cam ăsta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut și am să revin cu un alt videoclip destul de curând.